zona asta de viralitate, adică atunci când un brand devine creator de conținut și reușește cu videoclipurile sale să devină viral, da, e clar că va ajunge la un număr mai mare de oameni. În plus, va ajunge la un număr mai mare decât cei care deja sunt followership-ul lui, deci cei care deja îl urmăresc. Va reuși să ajungă la audiență nouă. E normal ca brandurile să aibă nevoie să cut through the noise, să ne facă să le auzim. Și atunci, da, au nevoie să se poziționeze diferit, în același timp exprimând ceea ce fac. Și în plus de toate, viralitatea, clar, ne ajută să ajungem la audiență nouă, ne ajută să ne creștem notorietatea de brand, iar asta, într-un final, se traduce în clienți care revin către noi. Suntem alături de Raluca Radu, super CEO MT High Digital, și avem câteva întrebări pentru ea. Raluca, spune-mi prima dată, cum a evoluat piața de video advertising în contextul actual? Dat fiind că toate platformele au împins foarte mult formatele video și le-au împins pentru că și consumatorii interacționează foarte mult cu ele, au început să fie din ce în ce mai folosite și sunt în mare creștere. Chiar recent Instagram a lansat zona asta de trial reels. Se pare că algoritmul le va împinge și mai mult decât o făcea până acum. Am văzut cu toții cum a crescut TikTok în România, a depășit Facebook și, ca să nu mai spunem, că YouTube e cea mai folosită platformă socială în România, cu 13,5 milioane de utilizatori. Deci e clar în creștere. Da, chiar asta discutam zilele trecute, că dacă aduni un pic media petrecută pe fiecare platformă în parte, ajungi undeva cam la vreo 4 ore de conținut video pe zi per om. Da, n-am văzut chiar statistica ca număr de ore, dar sigur e formatul cel mai folosit, cel de utilizator efectiv. Vreau să-mi spui acum, te rog, au nevoie brandurile de a se promova diferit în 2025, nu știu, modalități mai neconvenționale cu care oamenii nu erau obișnuiți până acum? Nu știu dacă e o problemă de 2025, dar da, întotdeauna, pentru că atenția noastră a oamenilor este limitată, e normal ca brandurile să aibă nevoie să cut through the noise, să ne facă să le auzim. Și atunci, da, au nevoie să se poziționeze diferit, în același timp exprimând ceea ce fac. Cred că acum mediile, cum sunt TikTok, cum sunt Instagram, au adus foarte ușor, au adus practic împreună cu telefonul pe care îl avem toți în buzunar, au adus producția asta video, foto, foarte aproape de consumatorul de rând. Și atunci consumatorii în momentul de față pot foarte ușor să devină broadcaster. Și atunci brandurile, cred că pentru a atrage atenția, au nevoie de reclamă cât mai nativă. Și aici cred că da, practic e nevoie ca reclama lor să fie cât mai contextuală, autentică, să-l facă pe public să rezoneze. Și în al doilea rând, da, să-i atragă atenția, pentru că toți suntem invadați de o multitudine de conținut pe TikTok, pe YouTube, pe LinkedIn, pe Facebook, vin toate peste noi. Și atunci, da, e clar nevoie să ne promovăm diferit. Cum impactează viralitatea un brand care deja se promovează omnichannel și poate ne și dai câteva explicații despre ce înseamnă omnichannel? Poate sunt persoane care nu sunt obișnuite cu termenul. Practic, un brand care vinde omnichannel e un brand care are atât prezență fizică, cât și online, cât și prin alte canale de distribuție, cum ar fi marketplace sau magazine fizice, multibrand, multicategorii, de pildă. Da, practic zona asta de viralitate, adică atunci când un brand devine creator de conținut și reușește cu videoclipurile sale să devină viral sau, nu știu, cu imaginile, conținutul pe care îl postează, da, e clar că va ajunge la un număr mai mare de oameni. În plus, va ajunge la un număr mai mare decât cei care deja sunt followership-ul lui, deci cei care deja îl urmăresc. Va reuși să ajungă la audiență nouă. În plus de toate, apropo de dimensiunea asta de omnichannel, va ajunge și la audiență care în acel moment este în mediul fizic, poate este chiar în mall unde ei au un magazin și va fi mai ușor să se creeze o conexiune între mediul online și mediul offline. Practic e și o prezență a brandului mai naturală în zona de video, în care clientul final poate să vadă și varianta. Cum arată magazinul fizic, nu? Cum arată showroom-ul, cum arată, pot să vadă zona asta ca la teleshopping. Da, chiar și interacțiune cu produsul, da. Cum e să probezi un anumit outfit sau mai știu eu ce. Crește trustul brandului, practic, în fața consumatorului care încă nu a ajuns la el sus. Da, și în plus de toate, viralitatea, clar, ne ajută să ajungem la audiență nouă, ne ajută să ne creștem notorietatea de brand, iar asta, într-un final, se traduce în
clienți care revin către noi, clienți, vizitatori care revin cel puțin către noi. Mai departe, depinde de sarcina brandului dacă devin client sau nu. Exact. Am o întrebare foarte interesantă pentru Raluca. Acum vreau să-mi spui cum ți se pare deviza noastră să devii un brand peste noapte în 2024 sau 2025 și să menționez aceste ghilimele, acest peste noapte poate însemna 1-6 luni în condițiile în care un brand să ajungă atât de cunoscut. Chiar se poate numi peste noapte, că de aceea noi folosim ghilimelele. Da, știu că aici toți specialiștii în branding și marketing ne-ar certa pentru acest peste noapte, dar campaniile electorale ne-au arătat că se poate efectiv să devii un brand personal peste noapte și ca urmare, da, mai știm și alte exemple de branduri care într-adevăr au devenit cunoscute peste noapte. Deci dimensiunea asta de viralitate și de răspândire organică foarte rapidă a conținutului în social media, atunci când e bun sau când rezonează cu audiența, când șochează, când targetează, da, e o adevărată putere și da, ajunge rapid către mulți oameni și după aia avea și un hook rate destul de mare, adică chiar ai prinde să se uite acolo la conținutul tău și după aia avea și o rată bună de retenție, să-ți chiar urmărească conținutul, poate să te ducă rapid într-o zonă de expunere suficient de mare încât pe moment să devii un brand. Și după aia normal, depinde de tine cum păstrezi asta. Da. Cum păstrezi acel, știi cum e și vorba, e greu să ajungi pe locul întâi, dar mai greu e să rămâi acolo. Cu siguranță, da. Bun, Raluca, vreau să-mi spui acum, te rog, crezi că este un trend sau este o direcție acest tip de marcă? Dacă ne referim la zona asta de viral, poate că ea poate fi considerată un trend, dar de fapt cred că ambele componente, și viral marketing și ideea asta de marketing prin conținut autentic, au existat întotdeauna, doar că înainte erau pe alte canale, le vedeai la TV. Da, sau erau poze scriptice, cel puțin în zona de social, exact. Din ce am văzut și noi și din experiența pe care avem noi. Acum, zona de video este cea care este împinsă totodată și de toți algoritmii și aici vreau să fac o paranteză. Și e practic mult mai ușor să creezi conținut și atunci de asta e atât de pe trend. Că, da. E mai natural și de când cu amploarea TikTok văd în cadrul clienților că și Facebook și Instagram și chiar și YouTube ușor încep să copieze, poate mulți zis copieze, să vadă într-un fel ce funcționează pe TikTok și să funcționeze și pe aceste platforme. Că, îți dau un exemplu, dacă în ianuarie-februarie ceva de pe Instagram sau de pe Facebook aveam același conținut pe Insta și pe TikTok sau pe Facebook și pe TikTok, nu prea rezonau atât de mult. Dar acum încep să văd cu cât a trecut timpul mai mult, că încep să funcționeze conținutul de TikTok și pe celelalte platforme. Cu siguranță. Ideea e că oamenii sunt atât de saturați de reclamă încât e normal să fugă de ea. De asta pe site-urile de știri vedem fenomenul ăla de banner blindness. Nimeni nu vrea să vadă bannerele. În social media e mai greu de văzut, de același lucru. Oamenii se feresc de reclamă. În schimb, de conținutul care pare nativ, pare natural, pare de acolo, nu se vor feri și dacă el e suficient de bine făcut să fie un fel de edutainment, așa, cu siguranță vor prinde. Da, vor reacționa altfel oamenii, pentru că practic nu mergi cu o vânzare la ei în cazul în care și noi, dacă vrem să facem o vânzare, o facem la final, după ce vi-am oferit niște informații și am oferit o valoare omului. Vreau să-mi spui acum cum pot impacta clipurile virale decizia consumatorului de a converti. Cred că zona asta de conținut viral e undeva mai sus în funnel-ul de marketing de cele mai multe ori și practic pot să ajute consumatorul să ia contact cu brandul, deci le putem măsura în brand awareness, o să le vedem ulterior în mai multe căutări pe Google după brandul respectiv, poate în trafic direct pe site-ul sau în aplicația mobilă a respectivului business și o să le mai vedem în lucruri precum creșterea ratei de click pe alte bannere, pe alte campanii, adăugări în coș cu siguranță și da, astea într-un final se vor vedea și în conversie. Depinde foarte mult de ce vinzi. Dacă vinzi niște produse de consum uzual, o să se vadă rapid în conversie. Da, depinde câte canale de marketing ai. Da, și depinde de cum se ia decizia, că da, dacă vrei să-ți cumperi
nu știu, mobilă pentru casă, nu o să iei decizia instantaneu să adaugi în coș o linie întreagă de mobilier. Corect, ai nevoie să faci un research și să vezi. Cât poți să vezi mai mult vizual în zona de videoclipuri, prezentarea reală a produselor, cu atât îți cresc mai mult șansele să vezi că e real ce se întâmplă acolo și să-ți imaginezi cum ar arăta la tine acasă. Da, dar cu siguranță au un impact pe care îl și vedem în KPI ăștia. Număr de căutări, trafic direct, rată de click, creșterea ratei de conversie până la urmă sau măcar a numărului de pagini vizualizate pe un site. Acum avem o întrebare cu un termen pe care îmi place să cred că eu l-am inventat. Este vorba de influencer brand. Atunci când un brand devine influencer pe nișa lui, vreau să vorbim un pic despre cum acest lucru poate impacta atât cifrele cât și statisticile. Să dau un exemplu, câțiva clienți de la noi au fost cumva depășiți de acest fenomen al viralității. Îl citesc pe unul dintre clienți în care mi-a zis: Victor, astăzi am avut 160 de apeluri. Lucrurile când devin virale se întâmplă fix în momentul ăla. Nici eu n-am știut ce să le transmit și cum să se pregătească, că nu e ceva calculat, e ceva care se întâmplă la un moment dat. Nu știi când se întâmplă, important este că se întâmplă. Cum afectează lucrul ăsta, aceste aspecte? Cum afectează un brand în zona de statistici, în zona de... Da, cred că pe partea asta operațională, da, deja din exemplu dat se vede că ne afectează și aici, da, nu sunt expert în zona asta, dar și pe partea de marketing, cu siguranță o să simțim impactul unui videoclip viral în faptul că o să ne crească reach-ul per total pe pagină, o să ne crească și reach-ul celorlalte videouri. Și la fel, o să ne crească mult mai mult notorietatea de brand, rata de click. Și notorietatea produsului, că de obicei ce le spun și clienților, când un clip devine viral pe un produs, clienții vor acel produs, nu-l vor cu verde, da. Nu-l vor cu roșu, el dacă l-au văzut cu albastru, fix așa albastru îl vor. Ei trebuie să fie de multe ori pregătiți și în zona de stocuri. Și de vânzări, de asemenea, ca măcar să știe oamenii de vânzări să le vândă o altă variantă a produsului, dacă nu avem pe stoc. Exact. Da. Iar acum, ultima întrebare, Raluca, spune pe cine crezi că ajută mai mult acest tip de marketing? Brandurile mari care să-și consolideze poziția în piață sau brandurile mici care pot deveni cunoscute, cum spunem noi, peste noapte, bineînțeles păstrând ghilimele de rigoare? Bine, e greu de măsurat pe care dintre ele, dar da, din fiecare perspectivă ajută foarte mult acest tip de marketing. Brandurile la început de drum au șansa ca fără bugete mari, doar prin conținut, să ajungă la un număr foarte mare de utilizatori. Și da, cu siguranță că vor face câteva încercări de clipuri până ajung la acel viral, dar cred că oricum costurile vor fi mai mici decât costurile de media în a te bate în social media cu branduri mari. Pe brandurile mari le poate ajuta să treacă de un anumit plafon, poate să se repoziționeze, să ajungă exact, sau să lanseze un alt tip de produs, da, și exact, să se apropie de audiența nouă, de generațiile tinere, că asta își doresc multe branduri. Da. Bun, am ajuns la final. Raluca, nu știu, dacă e ceva ce nu am cuprins în aceste întrebări și e ceva ce vrei tu să spui să sumarizezi un pic discuția pe care am avut-o sau simți nevoia să spui ceva înainte să închidem? Aș sumariza în ideea că, da, cred că e deja din ce în ce mai mare aglomerație pe piața de digital marketing din România și e din ce în ce mai important să facem un marketing deștept. Și atunci marketingul acesta nu va însemna doar să bag bani deștept în bugete, să am tactici și strategii, ci va însemna și să am un conținut foarte bun. Acest conținut trebuie să fie un conținut adaptat buyer persona, dar și un conținut nativ, așa încât să reușească să-i atragă atenția utilizatorului și să treacă de bariera asta de nu vreau să îți văd reclama. Un conținut nativ ajută foarte mult prin faptul că îl captează pe utilizator și îl face să fie mai receptiv la un mesaj de vânzare. Iar în plus, cred că un conținut trebuie să fie deja din ce în ce mai inovator, mai altfel, ca să se diferențieze și ca să atragă atenție. Ca să reușească să ajungă organic la cât mai mulți. Da, iar odată ce ajungi organic la cât mai mulți oameni, asta și în zona de paid media înseamnă costuri mai mici per total. Super, Raluca, îți mulțumim mult de tot. Să ai o zi frumoasă. Mersi mult și eu de invitație.